eu nu sunt pudic, n-am de-astea, adică no problem for me, știi? Eu să fiu sănătos, exact. Bă, dar să intru pe internet să văd că ăștia zic, eu m-am apucat de chat și de filme XXX după ce am ieșit de la insulă ca să fructific celebritatea asta, să o monetizez. Bă, sunteți nebuni? Adică eu cât timp am făcut live-uri și astea cu voi de când am apărut la Insula Iubirii, eu de fapt ascuns făceam videochat, gen. Nu vă e rușine, mă? Mai vreți să fiți credibili vreodată? Cum facem cu știrile astea? Că sunt niște invenții, niște bazaconii. Băi, nu e vorba că sunt grave sau nu grave lucrurile, dar nu poți, mă, să acuzi un om de niște chestii. Au pus în titlul cei de la Click, am screenshot-ul, în care scriau acolo că eu fac bani din videochat. Băi, eu n-am făcut un leu din videochat, mâncați-aș gura ta. N-am făcut videochat niciodată. Da. Am vrut să-i sun, a sunat ocupat. Că îi sunam și ziceam, bă, dar de ce nu mă întrebați, mă, pe mine? Evident că sunt supărat. Da, sunt deranjat. Sunt deranjat că inventează. Adică oamenii au văzut niște chestii și în afară de faptul că au văzut niște poze XXX cu mine și cu fosta mea iubită, bă, restul efectiv au inventat, bă, frate. Bă, nimic nu e adevărat, jur. Și că eu m-am apucat acum, ăla sunt postate acum câțiva ani și zic că eu m-am apucat acum după insulă. Eu am făcut atunci și atât, n-am mai făcut de atunci. Eu am făcut câteva clipuri cu ea. Spuneți, fraților, adevărul, că n-am nicio problemă, vorbiți despre mine. Vorbiți despre lucrurile pe care le-am făcut, fiindcă alea mi le asum. Lucrurile pe care le inventați voi, pe alea nu mi le asum. Și pentru chestiile alea o să vă dau peste nas. Că așa mi se pare normal, indiferent ce sunteți voi. Can, Click și cine mai scrie. Nu mă mai întrebați de băiețașul ăla, că nu vorbesc despre persoane, că el nu-i dau valoare, nu-i dau importanță, e un nimeni pentru mine și așa o să rămână. Bă, vă dați seama ce vampiri sunt toți târtanii ăștia de pe la jurnaliștii ăștia sau ce-o fi. Dacă iau un om care nu a greșit niciodată, bă, nu cred că am deranjat cu ceva de când am apărut eu la insulă, nu cred că m-am dus să cer ceva de la cineva. Așa, și ăștia efectiv, bă, iau și ei sunt conștienți că inventează tot. Da, viperele alea nu merită nimic, sunt niște, ele doar vorbesc prost despre oameni, efectiv, nici lor nu le-am făcut nimic. A făcut un fan sau nu știu, un băiat, a făcut o poză cu, am și dat share la ea, dacă puteți să intrați la mine pe Instagram, o să vedeți cu o față așa, gen cum a făcut lumea când a văzut de fapt clipurile și se vede frustrarea. Nu știu cine sunt viperele astea, dacă sunt femei sau dacă sunt bărbați. Pare a fi bărbat, știi? Că să spui despre mine că nu e nici jalnică, dar nici ceva ce nu s-a mai văzut, trebuie să fii frustrat, frate. Că se vede clar că-s bine, adică și eu știu și eu știe oricine vede, adică